Of, mereu m-am întrebat, oare cum arată viitorul meu? Oare cine o să devin? Oare cum o să arăt la bătrânețe? Nu știu, atâtea întrebări și niciun răspuns. Am ajuns. Mi s-a părut mie sau a zis cineva ceva ciudat? Să stau eu jos că... ce bine! Dar eu sunt singură acasă! Dacă sunt hoții! Poate sunt eu săracă, dar nu sunt hoț. Tu cine ești? Cum ai ajuns aici? Eu sunt tu, din viitor. Dorința ta să cunoști viitorul a fost atât de aprinsă încât eu m-am teleportat aici. Tu ești eu? Vai, dar ce s-a întâmplat cu tine? Adică cu mine? Nu că aș vrea să te jignesc, dar arăți oribil. Eu niciodată nu m-aș fi îmbrăcat așa. Tu crezi că eu am vrut să arăt așa? Uneori în viață pur și simplu nu ai de ales. O să înțelegi asta la un moment dat. Deci așa arată viitorul meu. Doamne, oribil! Nu mai am nicio speranță. Gata, am ajuns. Nu a fost cea mai plăcută teleportare, dar e bine că sunt aici. Ai auzit asta? Oh, nu, a venit și ea. Cine? Eu. Tu cine mai ești? Tu, din viitor. Stai, ce? Eu din viitor deja a ajuns. Ce e? De ce te-ai supărat așa? Pentru că acum o să te convingă să faci ce a făcut ea, iar eu o să dispar. O să dispari? Nici nu știu dacă să mă întristez sau să mă bucur. Poate să-mi explice cineva? Draga mea, tu nu înțelegi? Viitorul nu este un timp fix. Orice se poate întâmpla. Iar eu sunt versiunea ta, care astăzi și-a făcut temele. Știu, pare banal, dar de aici se poate schimba totul. Temele mele azi? Eu nu mai înțeleg nimic. Ce poate fi atât de dramatic în asta, încât să schimbe tot cursul vieții mele? Totul la timpul lui. Ce-i drept, tu arăți minunat, chiar îmi place. Așa arăți dacă te ții de învățat și ai succes în viață. Dar tu, eu cea săracă, tu cum ai ajuns așa? Eu în ziua de azi am renunțat la teme și de atunci pur și simplu niciodată n-am mai vrut să le fac. Dar care este adevărul? Cine o să ajung de fapt? Totul depinde de ce alegi să faci tu acum, în momentul prezent. Stai doar o clipă să răspund, poate este urgent. Alo?
Alo? Ce faci? Nu o să-ți vină să crezi. Chiar acum, în camera mea. Da, nu mai contează. O fi fost un vis ciudat. Da, las-o baltă. De ce te-am sunat? Da, să te invit la cea mai mare petrecere posibilă. Părinții mei au plecat la munte, așa că toată casa este a mea. Vin cei mai cool oameni din școală. Te aștept în jumătate de oră, nu întârzia. Păi și temele pentru mâine la școală? Când le mai facem? Aoleu, ce ai? Lasă, o să chiulim mâine. N-ai nevoie de temele făcute dacă nu ești la școală să ți le verifice cineva. O să fie ok. Să nu-mi fac temele? Nu mulțumesc! Ba chiar din contra, în acest moment mă duc să mi le fac. Tocmai mi-a închis mie? Doamne, ce tocilară! Mai bine așa, mai bine este așa.